domnilor, declar deschisă ședința de astăzi de 27.10.2018. Și dăm cuvântul lui domnul primar pentru a citi ordinea de zi. Doamnelor și domnilor consilieri, dați-mi voie să vă prezint dispoziția numărul 237 din 21.12.2018 privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Bustănești, județul Bacău, în data de 27 decembrie 2018, ordine 16. Proiectul ordine de zi este următorul. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre pentru aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Bustănești pentru anul 2018. Punctul 2. Proiect de hotărâre pentru aprobarea planului de taxe actualizat și a taxei speciale pentru salubritate pentru anul 2019. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea taxelor și impozitelor locale, precum și a taxelor speciale aplicabile în anul 2019. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei anuale de achiziții publice și a programului anual de achiziții publice și investiții al Comunei Bustănești, județul Bacău, pe anul 2019. Punctul 5. Proiect de hotărâre pentru aprobarea actului adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat de Management al Deșeurilor Solide în județul Bacău. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de concesiune pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 180 din 2257 din 605-2015 și aprobarea tarifelor modificate de ale operatorului SC Compania Rompres Servicii SA. Punctul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea amenajamentului pastoral pentru pajiștile permanente din Comuna Bustănești, județul Bacău. Punctul 8. Proiect de hotărâre pentru stabilirea cuantumului salariului de bază pentru funcțiile publice și funcțiile contractuale din aparatul de specialitate al primarului Comunei Bustănești. Punctul 9. Proiect de hotărâre pentru stabilirea cuantumului de indemnizație de ședință pentru consilierii locali. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea introducerii în domeniul public al Comunei Bustănești de subacoa suprafeței de 455 de metri pătrați, teren neproductiv, situat în intravilanul Comunei Bustănești, motivat din cauza de cauza de utilitate publică, respectiv înființarea Comunei Bustănești, motivat din cauza de utilitate publică, respectiv înființarea unui puț de captare a apă potabilă în cadrul proiectului regional de dezvoltare infrastructurii de apă și apă uzată, finanțat în cadrul programului operațional pentru infrastructură mare 2014-2020. Punctul 11. Proiect de hotărâre pentru aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Bustănești pentru anul 2018, în urma publicării în Monitorul Oficial partea 1, numărul 1085 din 201 din 12-2018 și a hotărârii Guvernului numărul 994 din 20-12-2018 privind alocarea unor sume din fondul de rezervă bugetară la dispoziția Guvernului prevăzut în bugetul de stat pe anul 2018 pentru unități administrative teritoriale. Punctul 12. Raport privind acordarea cheltuielilor de transport pentru consilierii locali, prezintă domnul consilier Ion Costel. Articolul 2, punctul 13 diverse, articolul 2, prevedere prezente dispoziția de către secretarul comunii și vor fi adus la conștiință publică prin afișare. Mulțumesc! Am discuție cu acea ordine de zi? Nu? Supunem la vot cine este pentru? Expunerea de motive în sprijinul proiectului de hotărâre pentru aprobarea rectificării bugetului de Comunei Bustănești pe anul 2018. Doamnelor și domnilor consilieri, vă aduc la cunoștință următoarele. Prin adresa numărul 233.030 din 17.12.2018, transmisă Direcția Economică și Managementul Calității în cadrul Consiliului de Seară Bacău, înregistrată de instituția noastră sub numărul
44.423 din 17.12.2008, ni se comunică faptul că ne-a fost departizată suma de 112.000 de lei, care a fost transmisă Școlii Generale Gimnaziale numărul 1 Bârsănești pentru acoperirea următoarelor cheltuieli de întreținere și prestări servicii, după cum urmează. Cheltuieli cu naveta, deplasările, cu revizile centrale, plata lemnilor de foc, plata sistemului de monitorizare video, reparație, microbuz, precum și alte cheltuieli curente, în sumă totală de 80.000 de lei. Diferența de 32.000 de lei va fi repartizată pentru plata cheltuielilor la iluminat public și a lămpilor de iluminat carburanți, precum și pentru susținerea sumelor aprobate pentru organizarea festivităților legate de ucidere de iarnă. Punctul 2. Prin adresa numărul 22.090 din 5.12.2018 a Consiliului Județean Bacău, structura arhitect șef înregistrată în instituția noastră sub numărul de 4.348 din 11.12.2018, ne-a fost repartizată suma de 12.684 de lei, care va fi utilizată pentru elaborarea, actualizarea planului urbanistic general și al regulamentului local de urbanism. Prin ordinul de plată, numărul 4.734 din 14.12.2018, transmis de către Agenția Județeană de Plăți și Inspecție Socială Bacău, ni s-a virat suma de 6.180 de lei pentru plata ajutoarelor pentru încălzirea locuinței. Față de cele mai sus, propun aprobarea proiectului de hotărâre pentru rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Bârsănești pentru anul 2018, în formă în care a fost inițiat. Discuție? Nu? Atunci o să mă văd. Cine este pentru? Împotriva. Trecem la punctul 2. Pentru aprobarea planului anual de evoluție a PSE. Evoluția taxei speciale de salubritate actualizat pentru proiectul semi-integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău și a cuantumului taxei speciale de salubrizare pentru anul 2019. Se aprobă planul anual de evoluție a taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul semi-integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău, prevăzut în anexa care face parte integrată în prezenta hotărâre. Prezenta hotărâre se aplică începând cu data de 1.01.2019. La data intrării în vigoare a prezentei își încetează aplicabilitatea planul de evoluție al taxelor și tarifelor care a fost aprobat prin hotărârea Consiliului Local Bârsănești numărul 38 din 21.12.2010. Se împuternicește domnul potențatul celor primarul Comunei Bârsănești de Subacu, având calitate de reprezentant al Comunei Bârsănești în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, să voteze în conformitate cu prevederile articolului 1 din prezenta hotărârii în adunarea generală a Asociației. Se aprobă taxă specială de salubrizare pentru anul 2019 în cuantum de 6,82 lei persoană pentru utilizatorii casnici și în cuantum de 14,99 persoană lunară pentru utilizatorii non-casnici. Se aprobă subvenționarea taxei speciale de salubrizare aferent anul 2019 pentru utilizatorii casnici, aprobată la alineatul 1 la prezentul articol din bugetul local al Comunei Bârsănești în cuantum de 1,80 lei persoană pe lună. Prezenta hotărârii va fi comunicată persoanei nominalizate la articolul 4 Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, prefectul județului Bacău și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Notați la mine o abținere aici. Deci eu mă abțin la acest proiect. Doamne și domnule consilieri,
referent de specialitate privind aprobarea taxelor și impozitelor locale și taxelor speciale aplicabile în anul fiscal 2019. Subționații Curvul de Revocavian, Postolache Lucica și Grecu Georgeta, referenți în cadrul biroului Buget, Contabilitate, Venituri, Achiziții Publice din aparatul de specialitate al primarului Comunei Bursănești, județul Bacău, cu atribuții în colectarea impozitelor și taxelor locale. Având în vedere necesitatea stabilirii impozitelor și taxelor locale, precum și a taxelor speciale cu aplicabilitate de la 1 ianuarie 2019, prin hotărârea Consiliului Local Bursănești și ținând seama de prevederile titlului 9, articolul 453-495 din legea 227/2015, privind codul fiscal, cu modificările ulterioare coroborate cu prevederea articolului 20 și articolului 30 din legea 273/2006, privind finanțele publice locale, cu modificări și completare ulterioare ale articolului 6 din legea 52/2003, privind transparența decizională a administrației publică, precum și a legii 117/1999, privind taxele extrajudiciare de timbru, cu modificări și completare ulterioare. Propunem inițierea unui proiect de hotărâre prin care să se stabilească cuantumul impozitului și taxelor locale și taxelor speciale pentru anul 2019, funcție de nivelul acestor impozite și taxe, stabilite prin hotărârea Consiliului Local numărul 61, din data de 28 decembrie 2017, privind stabilirea impozitelor și taxelor locale, precum și a taxelor speciale pentru anul 2018. Față de cele expuse, vă rugăm inițiați. Taxele speciale pentru anul 2019, conform cod anexe care face parte integrată în prezenta hotărâre. Orice alte dispoziții contrare stabilite prin hotărârea Consiliului Local până la data aprobării prezentei hotărâri, își încetează efectele. Hotărârea va fi comunicată spre aducere la îndeplinire primarul Comunei Bursănești, compartimentului buget, contabilitate, venituri al aparatului specialitate și va fi transmisă instituției prefectului de Bacău, iar aducerea la cunoștință publică se va realiza prin afișare, conform prevederilor legii, prin grijă secretarului comune. Discuții? Spune sau vot, dacă nu vrea nimeni să-mi scrie, spune sau vot și să mai spun degeaba. Poate se spune la vot, când este pentru. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei anuale de achiziții publice și a programului anual de achiziții publice și investiția comunei cu sărâri de subacol pentru anul 2019. Se aprobă strategia anuală de achiziții publice și, programul anual de achiziții publice și investiții al comunei cu sărâri de subacol pentru anul 2019, conform anexelor parte integrată în prezenta hotărâre. Prezenta hotărâre se aplică la data, se aplică până la data de 31.12.2019. Se împuternicește primarul Comunei Bursănești să numească comisie de evaluare a ofertelor pentru achizițiile publice. Prevederile prezente hotărâri va fi adus la îndeplinire de către autoritatea executivă a comunei. Discuții? Da, eu vreau să fac o singură precizare. Deci, practic, în planul de achiziții publice, în afară de proiectele care le avem, nu avem nimic nou. Ba da. Vedeți că este acolo pregătirea pentru PNDD3 și a documentației. Nu văd decât cu afirul, atât văd cu centrul de acolo, atât văd, cu centrul cultural. Atât văd ca și plan. A trecut și se poate modifica oricând. Deci celelalte sunt uzuale, sunt generale, sunt anuale, ca fiecare. Ceva nou, nu văd nimic în planul ăsta. N-am văzut nimic. Ăsta cu care cu bugetul local și AFIR, deci proiectul care privește Centrul Cultural de Tineret, ăla deja a fost dezbătut, a fost discutat. Na.
Era bine să menționez și ceva pentru anul curs. Deci avem amenajare în platformele cu noi. Servicii, informire, documentații pentru modernizare drumuri și puturi din comun în vederea implementării din finanțarea PNDR 3. De la 21. La 21, da, să vă știți. Da. PNDL-ul ăsta 3, mai avem, după cum să știi, satul Albele, care a rămas cel mai defavorizat din comună. Da, mai sunt și celelalte sate care mai avem munițe, poate intră și de, în PNDL 3 și celelalte străzi din sat, inclusiv Albele. Inclusiv satul Albele, care a rămas cel mai defavorizat. Trebuie să facem trecerea drumului, nu știu câți ani. Da, o să vă spun să știți și cu. Ideea este, dacă se inițiază acest proiect PNDL 3, să ar fi bine ca să se puncteze exact ce este necesar pentru comună și pentru cetățeni. Da, da. Atât am avut de spus. Alte discuții? Nu trecem la vot atunci. Cine este pentru? Votul proiect de hotărâre pentru aprobarea actului adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău. Se aprobă actul adițional numărul 3, documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău, prevăzut la anexa care face parte integrată în prezenta hotărâre. Articolul 2. Se împuternicește domnul botezat în primarul Comunei Vârsănești, județul Bacău, având calitate de reprezentant al Comunei Vârsănești în adunare generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, să voteze în conformitate cu prevederile articolului 1 în prezenta hotărâre în adunare generală a Asociației. Articolul 3. Se împuternicește domnul botezat Ogelu, primarul Comunei Vârsănești sub Bacău, având calitate de reprezentant al Comunei Vârsănești, să semneze actul adițional numărul 3 la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău. Articolul 4. Prezenta hotărârii se va comunica persoane nominalizate la articolul 2 și articolul 3. Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, prefectul de sub Bacău, și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Discuții? Acum trecem la vot. Cine este pentru? Împotriva. Proiect de hotărâre pentru aprobarea actului adițional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare transport deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 180/2357 din 6/05/2015 și aprobarea tarifelor modificate ale operatorului SC compania Rompres Servicii ESA. Se aprobă actul adițional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 180/2357 din
605-2015, prevăzut la anexă, în anexa numărul 1, care face parte integrantă în prezenta hotărâre. Articolul 2 se împuternicește președintele Asociației Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, domnul Sorin Brașoveanu, ca în numele și pentru Asociația Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, în calitate de mandatar al Comunei Vârstănești, să semneze actul adițional numărul 3 la contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciului de colectare și transport deșeului municipale în județul Bacău, numărul 180/2357 din 605/2015. Articolul 3. Se aprobă tarifele modificate ale operatorului serviciilor de colectare și transport deșeului municipale în județul Bacău, SECE Compania Rompres Servicii S.A. București, prevăzute în anexa numărul 2, care face parte integrantă în prezenta hotărâre. Articolul 4. Se împuternicește domnul Botezat Ugerul, primarul Comunei Vârstănești, având calitate de reprezentant al Comunei Vârstănești în adunarea generală a Asociației Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, să voteze în conformitate cu prevederile articolului 1 și 3 din prezenta hotărâre în adunarea generală a asociației. Articolul 5. Prezenta hotărâre se va comunica persoana nominalizată la articolul 2 și 4 Asociației Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău, prefectul de Bacău, și va fi adusă la cunoștință publică în condițiile legii. Discuții? Nu? Atunci, pe vot, cine este pentru? Poate va ține punctul 7. Domnul Ionită, la da. Raport de specialitate privind aprobarea proiectului de amenajament costalos pentru pașturi de mănânci din Comuna Vârstănești. Temeiurile inițierii proiectului hotărâre privind aprobarea amenajamentului pastoral pentru pașturi permanente din Comuna Vârstănești sunt date de necesitatea comunei ale prevederilor. Articolul 6, alineatul 1 din 9G, 24/2003, privind organizarea, administrarea și exploatarea pașturi permanente și pentru modificarea și completarea legii fondului funciar, numărul 18/1991, modul de gestionare a pașturilor se stabilește prin amenajamente pastorale. Alineatul 2 din același articol, OG 34/2013, consiliul care au obligația să emboleze amenajamentul pastoral valabil în toate pașturile tratate pe data administrativă în cauză. Prevederile articolului 6, alineatul 3, OG 34/2013, conținutul amenajamentului pastoral se aprobă și se detaliază prin normele metodologice aprobate prin hotărârea a Guvernului la propunerea Ministerului Culturii și Culturii Rurale. Prevederile articolului 6, alineatul 5, de din nou G 34/2013, folosirea și exploatarea pașturilor se face pe cea cu respectarea bunelor condiții agricole și de mediu în conformitate cu prevederile legale în vigoare. Prevederile articolului 9, alineatul 9 din nou G 34/2013, consiliile locale au obligația să aprobe amenajamente pastorale valabile în toate pașturile permanente aflate pe unitatea administrativă teritorială în cauză, întocmite de către specialiști din cadrul primăriei, a direcțiilor agricole pentru agricultură și din cadrul camerelor agricole de județene, a subordonarea Consiliului Județean sau al Consiliului General al Municipiului Ploiești sau de către specialiști din cadrul inspectoratului teritorial de reveni servicii vânătoare, după caz, conform titlului elaborat de Institutul de Cercetare de Dezvoltare pentru Pașii și Brașov, potrivit prevederilor prezentei ordonanței de urgență. Prevederile articolului 8 în HG 1064/2013, modul de gestionare a pașilor se stabilește prin amenajamente pastorale în condițiile legii. Proiectul de amenajament se turnește pastoral, se turnește în două exemplare, unul pentru Consiliul Local și unul pentru Direcția pentru Agricultură Județeană, la respectiva al Municipiului București. Consiliul Local, cu aprobarea proiectului de amenajament pastoral valabil pentru toate postupare și tratate de gaza a unității administrative teritoriale, cauză va stabili în condițiile legii procedura distribuirii extraselor din proiectul de amenajament pastoral tuturor proprietarilor și sau utilizatorilor de pajă. Pe vederea articolului 9 din hotărârea Guvernului 1064/2013, proiectul de amenajament pastoral se întocmește potrivit titlului cadru elaborat de Institutul de Cercetare de Dezvoltare pentru Pajă Brașov, prevăzut în anexă care face parte de integrantă din prezentele norme metodologice, recomandați încurată proiectul de amenajament pastoral pentru Comuna Vârstănești s-a întocmit în colaborare cu Oficiul de Studii Metodologice al Chimice Bacău și Direcția pentru Agricultură Județeană Bacău și este anexat proiectul de hotărâre. Această documentație este elaborată în conformitate cu actul normativ în vigoare,
pentru care analizăm favorabil proiectul de hotărâre și care respectă cerințele de legalitate, necesitate și oportunitate pentru a fi înaintat spre aprobarea Consiliului Local al Comunei Bârsănești. Proiect de hotărâre privind aprobarea amenajamentului pastoral pentru Paște permanente din Comuna Bârsănești, județul Bacău. Se aprobă amenajamentul pastoral pentru Paște din proprietate privată a Comunei Bârsănești conform anexe 1, care face parte de prezenta hotărâre. Articolul 2. Cu aducerea îndeplinirii a sarcinilor din prezenta hotărâre se împuternicește compartimentul agricol din cadrul aparatului specializat de al primarului Comunei Bârsănești. Articolul 3. Prezenta hotărârii va fi contestată la instanța de contencios administrativ. Poate fi contestată la instanța de contencios administrativ în termenul prevăzut de legea numărul 554/2004 cu modificările și completările ulterioare. Articolul 4. Prezenta hotărârii va fi comunicată primarul Comunei Bârsănești, compartimentului agricol, a instituției prefectului de Bacău și va fi publicată prin afișare conform prevederilor legale prin grija secretarului comune. Discuții? Nu trecem la vot. Cine este pentru? Poți abține vot? Proiectul de hotărâre pentru că cu oameni din salarii pe bază. Proiect de hotărâre pentru stabilirea cuantumului salariului de bază pentru gradația 0 pentru funcțiile publice și funcțiile contractuale din aparatul de specialitate al primarului Comunei Bârsănești, începând cu data de 1.01.2019. Propune articolul 1. Stabilirea începând cu data de 1 ianuarie 2019 a cuantumului salariilor de bază de la gradația 0 pentru funcțiile publice și funcțiile contractuale din aparatul de specialitate al primarului Comunei Bârsănești de Bacău, conform anexei numărul 1 la prezentul proiect de hotărâre. Acordarea gradațiilor pentru fiecare funcție publică și funcție contractuală se va realiza de primarul comunei, ordonator principal de credite, prin dispoziție pe baza situației de vechime pentru fiecare salariat în parte. Împotriva hotărârii se va adopta persoana nemulțumită, poate face contestație în termen de 20 de zile calendaristice de la data comunicării hotărârii la primarul comunei. Împotriva modului de soluționare a contestației, persoana nemulțumită se poate adresa instanței de contencios administrativ în termen de 30 de zile calendaristice de la data comunicării soluției contestației. Articolul 3. Pe data intrării în vigoare a prezentei hotărârii se aprobă prevederile hotărârii Consiliului Local numărul 65 din 28.12.2017 cu aducerea la îndeplinire a prevederilor prezentei hotărârii se însărcinează primarul Comunei Bârsănești prin compartimentul bugetului de venituri din aparatul de specialitate, căreia îi revine și sarcina, respectării articolul 33 din legea numărul 153/2017 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice. Articolul 4. Prezenta hotărâre va fi comunicată de secretarul comunei fiecare persoană nominalizată în anexă, primarul comunei, compartimentului buget, contabilitate, venituri din aparatul de specialitate, precum și instituției prefectului județului Bacău și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare la sediul instituției și pe site-ul acestuia. Discuții? Eu vreau să fac o singură precizare. S-a mers pe nivelul de salarizare la nivel maxim, am observat. Comparativ, cred că cu celelalte UAT-uri de pe raza județului, cred că vă echivalați cu salariul la nivel de municipiu, reședință de județ, cred. Nu există un maxim. Domnul Ioniță, nu aveți voie să vă ascultăm, domnul șerif. Nu aveți voie. Nu sunteți consilier. Deci, plafonul pentru care s-au stabilit aceste salarii este la nivelul maxim. Comparativ, am zis, cu celelalte instituții de primărie, este salariul de, m-am spus, municipiul reședință de județ. Nu este o problemă. Am votat Consiliul Local, noi trebuie să adoptăm aceste salarii, așa scrie în lege. Acum, ideea ar fi să-și facă treaba, ar fi ideea. Deci, să vedem, angajații primăriei să-și îndeplinească sarcinile așa cum sunt în fișa postului. Pentru
a merge pe teren pentru a face toate cele care sunt cerute de fișa costului. Mă refer la taxele de salubritate și toate celelalte, impozite și așa mai departe. Da, atât am avut de spus legat de aceste situații. Altcineva? Nu sunt trecem la vot. Cine este pentru? Împotriva, ține vot. Nu. Proiect de hotărâre privind stabilirea cuantumului indemnizației de ședință pentru consilierii locali începând cu data de 01.01.2019, începând cu data de 01.01.2019, stabilește indemnizația lunară a consilierii locali pentru participarea la lucrările ședințelor Consiliului Local Bârsănești ale consiliilor de specialitate în cuantum de 10% din indemnizația primarului Comunei Bârsănești. Articolul 2. Numărul maxim de ședințe pentru care se acordă indemnizația este o ședință de Consiliu și una, două ședințe de comisii de specialitate pe lună. Articolul 3. Pe data intrării în vigoare prezente hotărâri se aprobă prevederile hotărârii Consiliului Local Bârsănești numărul 35/24/07/2017. Articolul 4. Prezenta hotărârii va fi adusă la îndeplinire de către autoritatea executivă a comunei prin compartimentul financiar contabilitate și va fi comunicată primarului compartimentului financiar contabilitate și instituției prefectului județului Bacău. Discuții? Și aici vreau să punctez un aspect. Ideea este că, prin expunerea din motivii domnului primar, ați făcut precizarea că sunteți de acord să ne acordați 10%. Acest procent este prevăzut de lege și îl votează tot Consiliul Local vis-a-vis de această indemnizație. El pleacă de la 5% până la 10%. S-a aprobat, domnule. Uniță s-a aprobat în forma maximă. Păi da, normal, este în forma maximă, să știți. Dar... Da, cam asta este, da? Dacă aveți nemulțumiri, domnul Ioniță, vă puteți adresa Consiliul Local cu o cerere și dacă putem să o rezolvăm, bun, de ce nu? Văd că sunteți foarte supărat pe copiii consilierilor. Da. Da, atât am avut de asta. Deci este o prevedere legală și se poate... Deci alte discuții? Să ceam la vot, cine este pentru? Împotriva, abține? Deci, până la urmă, vă abține sau? Când să știți, doamne? Asta nu poate să cereți. Am discutat și pe ei prin trec, prin vot, așa că nu mai pot întoarce. Deci, am luat cu 10. Am scutat. Raport de specialitate privind aplicarea producției în domeniul public al Comunei Bârsănești și suprafețe de 455 de metri pătrați, teren neproductiv, tala 34, parcela 2422, pe 1, pe 1. Având în vedere faptul că în perioada 2014-2020, prin proiectul regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată aflată în concordanță cu master planul de proiectului Bacău, Comuna Bârsănești, se află pe lista prioritară de investiții derulată prin operatorul regional ADIP, SECRAP-ESA, finanțat în cadrul POIM, Programul Operațional de Pentru Infrastructură Mare, 2014-2020, este necesară identificarea trei suprafețe de teren, de aproximativ 4 teme de pătrați, necesare pentru construirea trei puturi de captare a terenurilor pe care se vor construi cele trei puturi de captare, se află situate pe lungimea albei râului Tazău, cu o distanță de aproximativ 100 de metri între ele. Două dintre cele trei terenuri identificate constituie proprietate privată a unor persoane fizice și pot fi achiziționate prin convenție cu din oneros urmântate cu legislația în vigoare și a prevederilor HR 35/13/11/2018. Pentru cel de-al treilea curs de captare nu s-a obținut acordul
vreo unei persoane fizice pentru transferul dreptului de proprietate asupra terenului necesar construcției acestuia. În acest sens, a fost identificată suprafața de 455 de metri pătrați, teren neproductiv, caracterul și poate parcela de 1423 pe 1 pe 1, situată la limita între albe major a râului Cazlău, terenul e proprietate privată a unor persoane fizice și limita administrativă a comunei Heliciu. Conform planului de amplasament și delimitare al imobilului realizat în sistem de coordonate 060 de către persoana fizică autorizată la Lisa. Dreptul de proprietate acestui teren nu a fost solicitat de nici persoană fizică sau juridică potrivit prevederilor articolul 3 alineatul 1 și alineatul 4 din legea 213 pe 1998 privind bunurile proprietate publică. Alineatul 1, domeniul public este alcătuit din bunurile prevăzute la articolul 135 din alineatul 4 din Constituție, din cele stabilite în anexă, care face parte integrantă din prezenta de lege și din orice alte bunuri care, potrivit legii natura lor, sunt de uz, de interes public și sunt dobândite de stat sau de unitățile administrative teritoriale prin modurile prevăzute alineatul 4. Domeniul public al comunelor, al orașului și al municipiului este alcătuit din bunurile prevăzute la punctul 3 din anexă și din bunul de uz sau de uz interes public local, declarate ca atare prin autoritatea Consiliului Local, dacă nu sunt declarate prin lege, bunul de uz sau interes public național sau județean. Conform punctului 3 roman, sub punct numărul 4, din anexa de la legea 213/1998, din legea 213/1998, privind bunul de proprietate publică, prevederile, rețelele de alimentare cu apă, canalizare, termoficare, stații tratare și depurarea apelor uzate, prin instalații de construcții și terenuri aferente, sunt bunuri care alcătuiesc domeniul public local al comunilor, orașelor și municipiilor. Potrivit articolul 863, noul cod civil, legea 287/2009, cu modificările și întrebări ulterioare, cazurile de dobândire a dreptului de proprietate publică sunt dreptul de proprietate publică se dobândește prin achiziție publică efectuată în condițiile legii, prin expropiere pentru cauze de utilitate publică în condițiile legii, prin donație sau legat acceptat în condițiile legii, dacă bunul din natura lui sau prin voința dispunătorului devine de uz sau de interes public, prin convenție cu titlul oneros, dacă bunul din natura lui sau prin voința dobânditorului devine de uz sau de interes public. E prin transferul unui bun din domeniul privat al domeniul public al acestuia sau domeniul privat al unității administrativ teritorial în domeniul public al acesteia, în condițiile legii. E, prin alte modalități stabilite de lege, cum e cazul nostru, și având în vedere situația mai suprezentată, se impune introducerea terenului productiv în suprafață de 455 de metri pătrați, din care la 34, parcela 2422 pe 1 pe 1, ca bun al domeniului public al Comunei Bursănești de Ocupator. Chiar asta vreau să iau discuția, cum am uitat chiar și în legislație. Odată ce prima dată trebuie prezentat proiectul de hotărâre și după aia expunerea de motiv, da? Asta ar fi ordinea. Da. Dar odată ce s-a expus, s-a făcut explicații, este inutil să mai știți proiectul. S-a dat explicații din necesar. Da. Ei, ce spuneam? Da, să trecem la vot, cine este pentru? Împotrivă, abține, proiect de hotărâri pentru aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Bursănești pentru anul 2018, în urma publicării în monitorul oficial patentei, numărul 1085-201 din 20-12-2018, hotărârii Guvernului numărul 994 din 20-12-2018 privind alocarea sumei de fond de rezervă bugetară la dispoziția Guvernului prevăzut în bugetul de stat pe anul 2018 pentru unele unități administrative teritoriale. Aici avem monitorul hotărârea Guvernului care am privit suma de 130.000 de lei. Discuții? Trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, abține vot în anumitate. O să încep prin întâi să fac o prezentare, așa, înainte de citat.
și în, și în anii precedenți am făcut aceeași precizare că ar trebui de contate cheltuielile de transport ale consilierilor locali. Au mai pus în discuție și alți colegi lucrul ăsta, dar până în momentul de față nu s-a luat nicio măsură. Acum o să dau citirii la raport. Consiliul local Bârțănești, Comisia de Specialitate Juridică, președinte de comisie. Raport privind decontarea cheltuielilor de transport pentru consilierii locali. Domnule primar, Consiliul local Bârțănești funcționează în conformitate cu dispozițiile de 215/2001 privind administrația publică locală, ordonanța Guvernului 35 din 2002 privind regulamentul cadrul de organizare și funcționare a Consiliului local și regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului local Bârțănești, care a fost adoptat în ședința publică din 14 iulie 2016, când a fost constituit nou Consiliul Local. Administrația publică în unitățile administrative teritoriale se organizează și funcționează în temeiul principiilor descentralizării, autonomiei locale, deconcentrării serviciilor publice, eligibilității autorităților administrative publice locale, legalității, subliniez, și al consultării cetățenilor, soluționarea problemelor locale de interes deosebit. Autoritățile administrației publice prin care se realizează autonomia locală în comune, orașe și municipii sunt consiliile locale, comunale, orășenești și municipale ca autorități deliberative și primarii ca autorități executive. Consiliul local are inițiativă și hotărăște în condițiile legii în toate problemele de interes local, cu excepția celor care sunt date prin lege în competența altor autorități ale administrației publice locale sau centrale. La nivelul Consiliului Local Bârțănești există un număr de 13 consilieri locali raportat la numărul locuitorilor comunei, așa cum rezultă din dispozițiile articolului 29 din legea 215 din 2001, din care 10 consilieri locali locuiesc în afara arei unde se desfășoară ședințele de Consiliu, cele de comisie și celelalte activități conexe. Pentru a-și îndeplini mandatul, consilierii locali în cauză se deplasează cu autoturismele proprietate personală din localitatea de domiciliu în localitatea unde se desfășoară ședințele de Consiliu și cele de comisie, întrucât nu există mijloace de transport în comun la orele când sunt organizate aceste ședințe. Fac o mică paranteză, o singură dată mi-aduc aminte sau de două ori, ședințele au fost undeva pe la ora prânzului, aproximativ. În rest, la orele 16, nu avem niciun mijloc de transport în nicio localitate. Drepturile consilierilor locali privind decontarea cheltuielilor de transport pentru îndeplinirea mandatului sunt prevăzute în dispozițiile articolului 51 alineatul 6 din legea 215/2001, în articolul 65 alineatul 2 din ordonanța de guvern 35/2002 și cele ale articolului 40 din legea 393/2004, astfel. Articolul 51 alineatul 6 din legea 215/2001 prevede că consilierii locali au dreptul la decontarea cheltuielilor pe care efectuează în îndeplinirea mandatului lor în condițiile legii. Articolul 65 alineatul 2 din ordonanța de guvern 35/2002 arată că consilierul are dreptul după caz la diurna de deplasare și plata cheltuielilor de transport și de cazare pentru activitățile prilejuite de exercitare a mandatului. Articolul 40 din legea 393/2004 menționează că aleșii locali care folosesc autoturism, proprietate personală sau mijloace de transport în comun pentru a se deplasa din localitatea în care domicilează, în localitatea în care se desfășoară ședința Consiliului Local sau Comisie de Specialitate, vor primi contravalarea transportului. Ceea ce și am cerut și în alți ani, același lucru. Din textele de lege expuse mai sus, se poate desprinde concluzia că aceste drepturi acordate aleșii locali sunt prevăzute de actele normative adoptate de legiuitorul român, care este Parlamentul României, și au caracter imperativ. Acestea trebuie induse la îndeplinire fără vreo altă formalitate. În cazul în care cei responsabili cu îndeplinirea acestor măsuri refuză să acorde drepturile aleșilor locali, stabilite prin acte normative, respectiv legi, ordonanțe de guvern. Aici am făcut o paranteză în sensul că au vrut să dezincrimineze infracțiunea de abuz în serviciu Parlamentul român, parlamentarii noștri. Așa. Și se pare, acum este în discuție, că doar infracțiunea de abuz în serviciu este constituită doar atunci când este încălcată o lege sau o ordonanță de guvern. Ceea ce asta vor să scoate ei acum. Bun, continuăm. Întrunesc elementele constitutive ale infracțiunii de abuz în serviciu. Faptă prevăzută și pedepsită de articolul 297 Cod Penal, astfel. Alineatul 1. Fapta funcțional public, care, în exercitarea atribuțiilor de serviciu, nu îndeplinește un act sau îl îndeplinește în mod defectuos și prin aceasta cauzează o pagubă
ori o vătămare a drepturilor sau intereselor și mai ale unei persoane fizice sau ale unei persoane juridice, se pedepsește cu închisoarea de la 2 la 7 ani și interzicerea exercitării dreptului de a ocupa o funcție publică. Alineatul 2. Cu aceeași pedeapsă se sancționează și fapta funcțională publică care în exercitarea atribuției de serviciu îngrădește exercitarea unui drept al unei persoane, etc. Aici să se enumeră și alte categorii, adică și alte condiții care întrunește elementele constitutive ale faptei. Deci se era vorba de religie, de apartenență, știu eu, religioasă, așa mai departe, asta, sexuală și altele, așa mai departe. Aici n-am vrut să mai continui pe ele. O să revin la alineatul 2. După ce citesc acest raport, o să revin asupra lui, pentru că sunt unele chestiuni incidente aici în primăria Bârsănești cu alineatul 2. Și o să le expun dacă nu. De asemenea, drepturile pentru decontarea cheltuielilor au fost solicitate și în ședințele de Consiliu din anii anteriori, însă primarul comunii, fără just temei, a refuzat să acorde dreptul consilierilor locale în ce privește cheltuielile de transport pentru îndeplinirea mandatului. Totodată, fac precizarea că rațiunea care stă la baza acestor solicitări se justifică pe de o parte, pe temeiul legal, așa cum am spus, legea adoptată de Parlamentul României, iar pe de altă parte, pentru a se asigura un echilibru sau egalitate de tratament între instituția primarului împreună cu aparatul de specialitate al acestui și instituția Consiliului Local. Domnul Ioniță, chiar dacă dați din cap, să știți că și domnul contabil râdea când am spus anul trecut la contabil, da, cu geau, da, aveți drept, dar știu, să încercați să ridiculizați, dar nu, nu-i nicio problemă. Domnul contabil râdea că ne-am spus să ni se dea aceste drepturi. Dumneavoastră ați venit să cereți niște drepturi pe imprimantă, ceea ce lasă de dorit. Dumneavoastră puteți să spuneți că e pe imprimantă și eu ca și cetățean, dacă nu sunt consiliat, cred că e cuvincios să ni se dea dreptul și atâta tot. Discuți, da, voi să ni se gesticulez aia. Și să vă vedeți corect. Ridiculizați așa și faci consiliatul local. Astfel, primarul comunei, prin dispozițiile date în luna decembrie 2017, a acordat unele sporuri personalului aparținător aparat de specialitate al primarului, respectiv un spor de până la 15% din salariul de bază pentru condiții vătămătoare sau periculoase la locul de muncă, pentru folosirea aparatelor de birou, însă cartușele de încărcare a imprimantelor în procesul de tehnoredactare a documentelor. O să fac o mică paranteză și aici ca să se înțeleagă și profit și de faptul că avem încă două persoane care sunt din aparatul de specialitate. Să știți, domn primar, că acele cartușe când le duceți la încărcat, vi se restituie sigilate, ambalate și curățate. Care or fi pericolul ăla sau substanța nocivă care afectează angajații, nu știu. Eu așa știu că se procedă. Bun, trec mai departe. Raportul de egalitate în ceea ce privește dreptul consilierilor locali pentru decontarea cheltuielilor de transport a fost afectat în raport cu drepturile acordate instituției aparat de specialitate al primarului, consilierii locali fiind privați de drepturile prevăzute de lege în mod arbitrar, adică după bunul plac al cuiva, de către ordonatorul principal, decret în speță primarul comun. Acordarea sporurilor angajaților primăria necesita rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli pe anul 2018 prin scoaterea sumei de 73.000 de lei de la unele capitole din buget și plata către personalul primăriei a sumei respective pentru primele 9 luni ale anului. Deci nu pentru tot anul. Asta înseamnă aproape 1 miliard, domnul primar, pe un an de zile, ca spor. Ceea ce în mod echitabil, deci ar fi fost echitabil așa dacă ați fi procedat, primarul comunii trebuia să prevadă fonduri în bugetul local și pentru consilierii locali, în exercitarea mandatului lor. Deși inițial Consiliul Local a respins proiectul de hotărâre cu privire la rectificarea bugetului, în sensul de a nu fi modificat bugetul pe anul 2018 pentru acordarea acestor drepturi, m-am referit aici la personalul de specialitate al primarului, la ședința extraordinară din 6 decembrie 2018, în temeiul unor rapoarte de determinare a evaluare de Direcția de Sănătate Publică Bacău, Consiliul Local, pe aceeași dată, a revenit asupra proiectului de buget și l-a adoptat în forma cerută de organizația sindicală reprezentativă la nivelul UAT Bârsănești. Față de aspectele prezentate în prezentul raport, solicităm primarul comune pentru a dispune la decontarea cheltuielilor ocazionate de transportul consilierilor local la ședințele de Consiliu Local și de Comisie, cât și celorlalte activități legate de îndeplinirea mandatului de consilier local.
În acest sens, cerem primarul comunei ca la întocmirea bugetului pe anul 2019 să prevadă în buget și decontarea cheltuielor de transport ale consilierilor locali în viitor, cât și plata cheltuielor de transport retroactiv de la data începerii mandatului, respectiv luna iulie 2016. În cazul în care cererea noastră nu va fi rezolvată în conformitate cu dispozițiile legale în materie, vom sesiza instituțiile judiciare competente pentru rezolvarea litigiului. Am terminat. Totuși, ar trebui un ordin de deplasare. Cine le eliberează, domn primar? Dumneavoastră sunteți instituții separate de Consiliul Local. Cine le eliberează? Ordinul de deplasare se vine. Păi cine? Consilierul local veniți la ședință cu ordinul, de plasare. Atunci. Plus un bon de benzină. Dacă nu puteți veni la sfârșitul lunii, că nu trebuie, adică totul se justifică. Da. Cred. Dar cine ne dă ordinul de deplasare? Ordinul de deplasare se poate chestiunea. Nu sunt competențe dumneavoastră să dați. Nu aveți competență legală. Din nou, noi nu mai însemnăm că ați fost la ședință noi. Primar. Atunci, eu vin cu altă propunere. Cer să se angajeze un secretar al Consiliului Local care să se ocupe cu aceste activități. Privind raporturile dintre Consiliul Local și Primăria Bârsănești. Sunteți de acord? Ba da, în lege scrie că avem dreptul să avem un secretar. Scrie în lege, da, scrie. La ședința următoare vă aduc special, vă citesc. Așa, îmi dați voie să vă spun ceva? Da. Tot spuneți mereu cu rectificarea de buget și cu banii, dar dacă mi-aduc bine aminte, să ne audă toată lumea. Da. Ați fost de acord la întocmirea bugetului din 2018. Da. Datorită faptului că el nu se putea face și ați spus și salariații să dea o declarație precum că renunțăm pe o anumită perioadă la acel spor, că nu se putem înșa să putem. Nu și acum veniți cu umilirea asupra noastră că de fapt am rectificat bugetul. Eu de câte mi-am spus, deci asta am fost în comisia care a fost formată atunci, dacă ne aducem aminte, în seara de protocol sus, a fost de acord cu chestia asta. Deci, a fost o întâlnire. Dar nu stau bine și mă gândesc. Este un lucru bun. Toți au fost de acord. Poți să... Deci, domnul viceprimar, atunci ne-a fost o întâlnire ca să se decurgă mai ușor, să treacă proiectul de buget și ne-am întâlnit cu o parte din consilie. Corect. Dar nu putem arunca vina asupra primarului. Mă lăsați să-mi exprim opinia dacă se poate. Da, dacă se poate. Așa. Acolo când am discutat, așa a fost. Domnul primar a spus, doamne, nu putem constitui bugetul pe anul 2018, că avem niște probleme de finanțare, sau mă rog, nu avem bani, ca să spunem direct, da? Așa. Și domnule, eu vorbesc cu angajații. Dați-mi voie, domn Bănară, dar nu v-am întrebat. Asta nu era acoperit. Așa. Deci, și, domnule, uitați, angajații au ajuns la un consens ca să renunțe la niște sporuri. Dar ne-ați prezentat ce fel de sporuri sunt? Ne-a spus da, sigur, serios? 15% pentru condiții deosebite. Da, nu ne-a spus așa ceva. Nu, deci nu ne-a spus. Eu nu mi-aduc aminte să fi spus că uitați pentru condiții pătrunătoare, deci spor de imprimantă. Nu am auzit așa ceva. Nu-i numai sporul, când scrii spor de imprimantă. Noxii, mai multe. Care sunt noxii? Iar, să nu mai revenim, asta am discutat, a fost un proiect care a fost aprobat. Nu suntem noi în măsură atâta timp cât are certificat scos de așa. Deci acum se pune problema raportului cu acordarea transportului pentru consiliere. Haideți să nu mai revenim la asta. Da, dar uitați, și raportul ăla, din punctul meu de vedere, consider că s-a elaborat cu foarte mare ușurință, eu așa consider. Să nu credeți că nu poate fi contestat și ăla. Credeți că nu? Nu, Direcția de Sănătate Publică. Vine de la Medicina Muncii și am citit eu. Da, sau de la Medicina Muncii. Vine de la Direcția de Sănătate. Vine un medic care și mie, dacă mă doresc, că o aparține din Direcția, am văzut, și Medicina Muncii, nu? Am citit. Deci, Ministerul Apărării, dar o eliberat sunt de ce? Cer scuză, dacă medicul din Direcția Muncii nu are competență, cine nu are România? Da, am zis că nu-i corect. Așa, zic și eu așa. Eu am spus că este eliberat un medic. Ce treabă mai avem noi? Putem să facem contestații. Când este corect ce scris acolo, asta e ceva, altă problemă care nu mă interesează.
Bine, eu am spus și revin, poate fi contestat această... Da, exact așa. Poate, nu trebuie să-i bătut în cui, nu se poate. Dar nu, eu nu vreau să ajung să creăm o disensiune între cele două instituții, dar aparatul de specialitate a primarului a folosit injurii, deci le-a vorbit foarte urât consilierilor și am avut la ședința trecută chiar aici de față, dar acum trebuie să eu spun și eu lui domnul contabil, când s-a luat de domnul consilier Anic în ședință. Și dumneavoastră, domnul președinte, nu l-ați scos afară și nu l-ați oprit ca să nu vorbească așa față de consilier, că el nu are voie să discute consilierii. Ca să nu mai spunem, mai să fim serioși, da? Abaterile astea sunt abateri disciplinare destul de grave. La serbarea de 1 decembrie mi-au fost aduse, nu una, 100.000 de injurii, cred că pentru toată familia, pentru ceea ce s-a întâmplat în ședința locală de anul trecut. Și ca să nu creadă cineva că are cineva vreun interes, eu astăzi, cu raportul lui Miron, în urmă cu câțiva ani, în 2016, am mers cu miloaga din casă în casă să adunăm niște voturi la cetățeni. Noi astăzi am aprobat niște salarii, am aprobat atât la aparatul de specialitate a primarului, cât și la consilieri local. Nu mi se pare, nu știu, nu că normal, nu vreau să folosesc un termen mai injust așa, să mai acordăm și alte drepturi. Eu cred că cei 10% din indemnizația primarului sunt destui ca să ne acopere și cheltuielile de transport. Asta e părerea mea și părerea mea. Și față de angajații care pe 1 decembrie au adus anumite injurii, așa, vă rog eu frumos, dacă e legal și normal, să luați anumite măsuri disciplinare. Asta mă urmă. Dar că nu-i frumos. Pe baza raportului? Nu, dar vreau să mai completez puțin. Domnul primar, dacă se poate și să puneți în vedere și compartimentului financiar, aș dori ca lunar să ni se elibereze și nouă acel fluturaș cu indemnizația noastră, care cuprinde toate datele, de la indemnizația de bază, cu tot ce se ia, până ce rămâne pe cap. Prima lună. Eu nu am primit și acel fluturaș să nu aveți la ședință. Bine, l-a dat odată, domnule. Să ni se prezint, să ni se dea și nouă. Așa la ședință. Așa la ședință. Până la sfârșit de ani se poate elibera un revisal sau ceva prin care au fost plătite atâtea luni. Nu. Dar nu știu dacă așa. Nu știu dacă ești voi în primit la fiecare ședință. De asta. Am zis să vedem. Am zis că nu știu dacă se poate. Ca să mă închid. Cu plata transportului, noi am luat în considerare, am făcut un calcul. Ajungem undeva la 2000 de lei pe lună, ar fi undeva la tot anul. Așa, n-ar fi, că ar fi la 5 km, am calculat noi cantitatea, două ședințe pe lună, ar veni undeva la 20 de lei, nu 10, că eu nu o să iau și să vedem care mai sunt, așa. 2000 și ceva de lei pe lună. Eu sunt de acord. Singurul lucru cu care nu sunt de acord și nu știu dacă se poate acorda, retroactiv. Deci, nu ne putem justifica. De fapt, domnul primar, nu sunteți ordonatorul principal, de cred că vreau să răspundeți de așa. Eu doresc, așa cum am făcut raportul, doresc să răspundeți și mie, în scris și oficial, ce măsuri întreprindeți referitor la acest raport. Și cu asta nu mă întâmplă. Și după aia, fiecare își îndrește dreptul conform legii. Da. Ok, de timp ea și... Da. Sunt la diverse. Fără diverse, tot asta. Pe domnul Ianaite să-l științez, ne-am deplasat la direcția silvică, am luat legătura cu domnul director Ghelasi. A încercat omul până în sărbători, n-a reușit, a zis că în prima săptămână, nu, dar în a doua, sigur, după sărbători, vom avea actele pentru drumul de la Stai, revin asupra raportului că am uitat. Am zis cu aliniatul 2. Dacă vă aduceți aminte, mi-am cerut permisiunea. La aliniatul 2, acolo, cu abuzul în serviciu, vreau să spun în felul următor. Încă se practică șantajul aici de către primărie de a nu elibera documente cetățenilor din comună care le solicită pentru diverse acțiuni ale lor care le au. Când ai plătit gunoiul, când ai plătit impozitul. Deci toate aceste sume pentru datornici se recuperează în conformitate cu procedura cu măsurile dispuse în codul de procedură fiscală, unde avem executarea silită. Este un articol distinct, executarea silită.
Nu sunteți îndreptățiți să refuzați cetățenii comuni, să li dați adeverințe și orice act administrativ vă cere pentru a-și rezolva problemele lor. Chiar vreau să-mi dați un nume de cetățean care, în afara faptului, da, i s-a spus, s-a domnul, că vine să-ți plătești. Dar ca să nu îi se elibereze, să nu îi se elibereze adeverință, aduceți cetățean. Domnul Vici, mă abțin că dacă nu, dacă spun aici, mă duc și să-i zic parchetul de pe lângă judecătoria Onești, o să aveți un dosar penal. Mă abțin. Dar nu trebuie. Deci, dacă nu trebuie să practic ceva. Declarăm. Da.